mai ca pe ușă, că ești adoptat. Acolo suge zici că e nebună. Ce am că tactul, o deveni negru la câte pulă de negru o fost. Ești nebun la cap, o deveni negru de supărare, ești prost la cap. Băi, să vezi ce fac lumai cât acolo. Să vezi ce fac lumata aia, o fută în frigider, să vezi că e îngheață pizda acolo, ești prost la cap. Dacă ești de mai cât ținut. E îngheață pizda aia. Ai grijă, eu zic. Dacă tu trăiești cu măta în frigider, o știi că eu am venit. Îi dai du-te mă, dai ceau, du-te mă, te învățam măta să comentezi, asta e că tu n-ai mama. Nu știi ce are living room, e pizdo. Du-te mă, bă, tu știi ce l-are drum? Am pus pe măta aia acolo, fix acolo. Metri lungime, ești prost. Ce ai mă că măta o vrea așa tare, fără supărare. Pură. Zi, dau. Dar normal mă că măta o vrea așa, fără... Hai că mă dau alea. Pulă, fă-le. Ia stai mă că, ia stai. Fă-le o rupe. Stai mă că mă zna tac, că zice să... Grijă, bă, vine mai că t-am discutat. Bă, și God, mă, că tu și măta sunteți amândoi. Jafrele, du-te în pula mea de aici. Bă, cuvintele ei spre amar, mamă, ce fuge acolo? Vai, leu. Mamă, dar ce fugi măta acolo? Mamă, ce bună-i măta, băga mea și pula măta. Fu, dar stai că deja mi-am băgat pula măta. Mi-am băgat de prea multe ori, mă, și de asta. Du-te mă de aici. Uite că n-ai ce comenta, n-ai dreptul la opinie, bă, pișatule. N-ai ce face cu viața și N-ai ce face tu cu viața ei, că măta n-are ce face cu viața. Adică să vină la mine să-mi sugă pe la așa pe gratis, îi dau eu bani măcar să mă lase în pace și profac. Că nu vreau să mă lase în pace, mă, nu vrea, bă, zic, mă, zic întotdeauna, mă, zic, bă, lasă-mă fă în pace, nu vrea și nu vrea. Și mi-a scria, mă, de-te în pula mea. Mamă, și te-am făcut pe tine, ești prost? Mamă, în ziua aia când te-am făcut pe tine, am fost cel mai fericit tată, serios să zic, fără mișto. Fără mișto, serios să zic. Fă-leu, e prea mare. Fă-leu, e prea mare pula mea pentru măta. Dar stai că ea vrea mai mult. Ce-ai făcut, frate? Ce-ai făcut? Ia, uite, mai am puțină pauză. Hopa, ce-ai făcut, frate? Bubule. Bă, acum vă luați fost aici. Bubule. Uitați aici, ceartă ca lumea, aici, pe spitalul nou. Vă așteptăm și pe voi băieții aici. Ia mă, ia, stai, ia. Bubule, uite-te un pic. Bă, cam tare. Îmi bat pula, mă.